Salut! Astăzi jucăm Minecraft, dar de data asta nu jucăm Minecraft Hardcore sau Minecraft Bed Wars. Astăzi facem teste pe Minecraft, testăm teorii. Prima teorie e că dacă alergi sub plank-uri e mai rapid dacă alergi normal. Hai să vedem. Sub plank-uri e destul de rapid, dar hai să vedem și cum alergi normal. Deci, aparent, sub plank-uri e 2 secunde și normal e 2,1 secunde. Deci, teoria este reală. Altă teorie. Lumea zice că dacă un zombie cu armură se neacă, o să dopeze armura când e down, adică ca ăla de acolo, vedeți? Deci ar trebui să dopeze armura. Să vedem. Nu cred că e reală. Cred că o să dispară armura. Gen. Ori dispare, ori chiar o dopează. Una din astea. Că dacă n-are cum să rămână cu armura, că n-ar avea sens. Că Dawn, să zicem că e o entitate diferită e. Da, cum v-am zis, s-a dispărut armura. Deci teoria asta este fake. Teoria aceasta este fake. Altă teorie, dacă aprinzi o bombă sub apă, știți că nu explodează. Dar dacă pui nisip pe ea, explodează. Așa. Nu, am împins-o în spate. Hai să mai încercăm o dată. Stați că blocăm colo. Și acum facem așa. Chiar merge. Dar cred că se blocă în blocuri și de aia. Că să zicem, hai să încercăm aici. Na, cred că te două de nisip. Dar te să dropăm nisipul cumva. Foarte rapid. Hai să încercăm aici. Uitați. Punem bomba și facem niște turnuri de nisip așa ca să-l putem dopa. Aprindem. Punem nisip. Și chiar merge. Eu credeam că e falsă toată. Da, cred că doar că se blochează, că dacă o face aici în mijloc, uitați. Nu cred că merge aici. Aprindem, punem, aparent merge peste tot. Teorie reală. Altă teorie, dacă îi dai la o vulpe un mace, va ataca găinile cu mace-ul. Uitați, are mace-ul. Dăm. Și da, va ataca cu mace-ul. Dar teoria zicea că sare și lovește cu mace-ul, deci e real și acum hai să facem clutch-uri. Facem cu bila asta de aer, clutch, cu water, cu powder of snow, cu pânza de păianjen, cu patul, cu slime-ul, cu chestia asta, cu chorus fruit și cu lava. Lava nu o să meargă cel mai probabil, da. Salt. Mi-a atenuat căderea. Am tras cu el în zid și mi-a atenuat căderea, uitați. Mi-a zburat itemele. Hai cu slime-ul. Aparent ăla merge. Slime. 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 E pe aici cu slime-ul. Acum cu chestia asta. Mă, ce am pus-o? Mă, ce o pun și cad pe ea și nu merge. Ia stai. Nu merge. O să... Clutch-ul ăla nu merge. E clutch imposibil. Bun. O facem cu zăpada. Cel mai easy. Asta e cel mai easy clutch dintre toate. Acum cu patul. N-am apucat. Încă o dată. Nu reușit să pun patul la timp. Hai cu pânza de păianjen. Ar trebui să fie mai easy ăsta. Că gen, e ca slime-ul, dar mai...
Bă, dar niciuna nu reușesc. Fac cu apa, că e easy. Cu bucketurile e easy, clutch. Cu scara asta să vedeți ce fac acum. E o schemă. Nu fac ca toată lumea, fac așa eu. Și dacă te urmărește unul, scapi. Uitați. Și ăla sări sus și tu ai scăpat. Și dacă ar încerca să sară după tine, îi dă o pană. Acum iară cu patul. Încercăm iar. Pusesem patul. Deci apare patul nu face... Nu reduce la 0 damage. Cu Chorus Frutul, hai să încercăm. Bah! Așa, mă, așa fac experții. Cu lava, cel mai greu clutch. Am murit instant. Am uitat că lava e ca un bloc. În Minecraft, lava e ca un bloc, adică tu dacă sari pe lavă, se pune ca și cum ar fi un bloc normal, nu lichid. Capa. Acum să vedeți asta. E unul de cestoasă. Și dacă dau nicovalele, ar trebui să se spargă. Aceste multe nicovale, de uitați-vă. Ou sparge nicovalele. Și dacă dau cu tridente, ar trebui să-l spargă, nu? Tridentele nu sparg ou. Și vă gândiți că ou e foarte rezistent. Uitați-vă la asta. Și vă gândiți că ou ăsta e mai slab. Dar uitați-vă cum le sparg eu pe toate așa. Și ăsta. Vedeți? Asta e ceva fără sens. Uitați-vă la asta. Dacă îi dau cu lavă pe villager cât timp doarme, nimica. A devenit villager anti-lavă. Dacă îi dau... Și acum dacă îi dau cu ăsta, cu nicovale, nimica, e și anti-nicovală. Și dacă îi dau la acesta cu apă, nimica, nici nu se tezește. Multe animale se tezesc când le dai cu apă, asta nu. Dar dacă îi dai cu sulița, se scoală imediat. Uitați, se scoală. Se scoală. Și se scoală. Și dacă vă uitați, nicovalele stau în aer. Sunt nicovale zburătoare. Altă chestie. Acum, dacă le dau la villager cu apa, vă gândiți, cu lava, vă gândiți, păi ei sunt imuni la aceste lucruri acum. Uitați cum îl pejesc pe villager. S-a pus în pastați. Sta să-i sparg patul, ca să nu mai fugă. Și uitați cum îl prind eu într-un cer de lavă. Și acum lava l-a păjit imediat. Și vă gândiți că așa, să vedeți asta cu acest villager. Îl prindem așa. Și îi vom da cu nicovale. Și acum la ăsta îi dăm cu nicovale. Pam! Pam! Și pam! Și l-au spart nicovalele. În Minecraft-ul nu are sens, gen. De ce când dorm sunt imuni și așa nu sunt? Bun, așa s-a terminat episodul. Sper să vă placă cu testele din Minecraft și o să mai jucăm și hardcore. Pa, pa!